Am zis și eu că gata, viața nu mai are rost, dar uite că mai are rost pentru mine. Are rost, eu știu că e rost. N-am putut să trăiesc o viață întreagă, m-am crescut pe persoane de care sunt, n-am trebuit ori dintr-o parte, ori în o altă. Am plecat nu viața, am făcut toată gospodărie sau viață. Am făcut două case. Exact. Satisfăcere, mă duc de acum. Sunt multe de noi, ce mai fac la noi mai putem face și altceva, dar nici nu prea mai putem face, dar la tine e mai nașpa. La tine e mai rău. Asta este. Viața noastră. Asta e moștătoare, cunoști? A? Cine? Tot de toare, moștările. Nenea Toader? Da, el. Fratele tău, da? Da, la momentare, toate la momentare. Ia o săraci, dar-ți bătân și ei, tată. Unde e Rareș? Asta-i tante Nina. Nina. Lina. Ți-a Lina. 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 Aha. Când mie îmi zicea acasă Lina, nu fi Lina. Nu fi Lina. Ce mai străbăi. Da, fratele. Săraca de ea, tată. Hai de mine, Doamne. Mormântarea ei, săraca de ea. Ești plecate încolo toate mormântările. Doamne, ce se înseamnă viața asta. Am avut... Uite fratele meu, iubește. Ăsta de acasă, de aici. Ăsta e fratele meu și asta e Mirela. Asta e soția lui, care a murit și ele. Să filmăm Iucura și pe acolo. Da, chiar. Dar ce... Da, nu. Nu mai ai șanse să-l scoți. Păi, are și ăsta mâinile rece. Păzesc-l pe el. Nu te duc acolo, că e mizerie, acolo, mama, acolo e noroi. Ce faci, măi, urecheatule? Ia. Unde e? Adică mâine nu facem pe Unde, singure? Mari. Care-i treaba? Și le pui în beci. Și de coc? Da. Păi bun atunci. Prinde-l, mă, pe ăla, că... Hai înapoi, bă. Rareș! Hai, înapoi, mami. Haide! Hai, Vasile, hai înapoi. Hai, înapoi. E Vasile și Ilie. Ce-o face el? Ți-aduce minte că avem poză când a vărsat ciorba paragaz în curte la casă? Da. A tras de ăla de ciorbă? Ba da. A fost uți, cu Dan. Ultima oară când am fost, ultima oară. Și porumbei, uite. Are și porumbei, da. Porumbei are mult acolo. Are și porumbei. Nu ne dă și nouă, tata, doi, dar unde să-i ține? Îi ține în magazie acolo. Bravo! Dar ăștia-s voiajori, dacă ai scăpat aici să vină înapoi. Vin înapoi, da, vin înapoi. Numai dacă face pui și pui să creșteți voi. Dar n-am unde. N-am unde. Ăștia voiajori, cum ai scăpat tu de treaba asta? Ăștia îi legi biletul de picioare și a tăiat în coace. Ești toată verim, că e jucul aici ta. Adunăm gutui și le băgăm în beci. Asta dulceații sau dulceața în astea, nu? Gem. Sau gem. Gem și cu nucă în ele. Îți dau eu un borcan de ceva mai bun. Ia ce-mi dai? Gem de nuci, nu între. Nu, făi. Ghiță, dulceață de prune cu nuci. Ia ce-mi dai. Arată-i, bă. Nu pot. Lili, fata, dacă mă uiți. Am de fragi. Am de vieșune. Să-mi dai de caise. Ăla de caise, tu ăla vei da și am zis, Doamne, ce bun. Eu, dacă vezi că m-am comportat frumos, mi-a făcut necuiet, i-a rușine și... Nu. Mie mi-a adus, iar mine pentru fata aia mea la spital. Nașul nu mă filmează în continuu, stă numai cu camera pe noi. Are momente când nu Să vă țin minte, mă, cine știe că nu mai văd. De ce? Ai pățești tu ca ta? Hai că te bombardez cu nuci. Mă borbanda cu nuci, nu mă borbanda. Mă bombardez, dă-și mie una. Mai bine îi sparge una și mă dă și mă în de miez. Da, dar uite, stai să... Nu-i voie acolo, la fasole nu-i voie, mama. Nu-i voie. Da. Băi, lasă fasolea, măi, că nu-i de vânzare, Fasole, da, mă. ia arată-i lui tataie fasole. Arată-i lui tataie, zi, uite tataie fasole. Tataie fasole. Cum o vingi? Cum o vingi? Zi la legătură, zi la legătură. Cu dură. Uite, uite cum îl dă jos, uite. Ce naș? A tras de copilul ăla cu spate să-l dea jos după scară.
Să rămână fine, să rămână. Cine are grijă de mine, vezi tu? Toți ăștia suntem. Larisa, Fina, Păi tu? Păi tu? Mersi. Uite-l pe zâmbărășul. Tu! Adică n-ai un pic de recunoștință pentru Nendu. Cum să nu? Eu am muncă! Dar nu-i voie acolo? Uite acolo! La poartă nu ai voie! La poartă nu ai voie! Copii, imediat e 4. Ne-am o foame de văd albaștri. Haideți. Hai să mergem și venim. Stai că vine Cati, mama! Stai că vine Cati! Mamă, vine Cati încoace! Ai uite ce? Vine Cati încoace! unde-i? Iată. Iată, Iate! Cătălănescu cu Cătălin. Sorul mea! Stai, pe care să le ia în brațe! Pe care să le ia în brațe! Bună ziua! Bună seara, bună ziua! Pătrășionica. Nu mai faci de om. Ce să fac de om? Trăiesc. Cezar, Ioan, care vine? Trăiesc și eu. Pe cum, mai vine? Tata n-are o piatră pe îmbătătura asta ca să faci eu o nucă. Hai, bă, dar nu lângă mine așa! Bună ziua! Lumea de la cap. Lasă să le filmeze cu nebrățișăm! Cezar, care vine? Soțul meu! Soțul meu! Care gust mi-a terminat că e Areș, mami! Areș! Areș, nu voi, mama, nu, trece cu așa la rând, nu te duci! Unde se duce? Vine tu, omule, încoace! Cine Ioane? Cine Ioane? Gata, ai scăpat! Ce fost să împrăștie? Da și unul scăpat și unul. Doamne, a fost de tot, uite și noi să mică, cum e fără ai văzut? Păi nu, să fie sănătoși, nu! Frate, dar cine v-a zis să se ducă? Dar nu vorbim Băi, nu-i Ioane nu lăsa Ioane! Areș, mă, să pot fi Știa numai de mine, știi eu. Păi da, păi așa e. Dacă nu era, nu se putea face. Nu de voi, mă, știu numai de mine din Lari, zicea de Dan. Nu știu de... Coti, știi cine e Cati? Dar nu i-a vorbit Gata, te ține minte de când ți-a vărsat ciorba. când făcea baie în Albia cu 2 ani, nu? Asta toamnă, tot timpul ăsta. Când o puteam, zicem că e... Să vezi acum că nu să două să Zice, o venit barza cu parca jos și unii ăla când zicea de acolo, cum ziceam noi atunci când râdeam cu Silvia? e mare acolo. Când ne făcea câte un răzbuti, cum ziceai? Ca să nu plângă. Că făceam să râdă. Supărare! Supărare! Auzi? Mai e cineva, mai e și un gord, mai e și Mirela. Plecat în Franța? Păi dacă nu am numărul de telefon, habar nu am. Deci dacă nu vrei să ne de la Geo numărul meu. Ia tu numărul de telefon. Tu nu plângi! Nu știu ce mai